Astăzi ieșim la picnic, evident în FIFA Mobile, printre mulți jucători cu nume amuzante, haideți să vedem la cine putem ajunge. Hei, salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou video. După ce am postat videoclipul meu special de 1 aprilie, sper că l-ați văzut, dacă nu, să vă uitați după acest videoclip. Cei de la EA s-au gândit câteva ore mai târziu să lanseze și evenimentul de 1 aprilie și chiar dacă la noi era aproape 2 aprilie, mai bine mai târziu decât niciodată, vorbim imediat despre eveniment, dar haideți să deschidem acest pack să vedem ce am primit în el, pentru că aparent este un pack special. Și apropo, uitați-vă ce scrie aici, urmează un alt update mare mai târziu luna aceasta. Se referă la evenimentul de Paște sau la un update la joc, vom vedea, dar până atunci să vedem ce găsim în acest pack. 1250 de gems bun, 200 stamina, de ce? Mă rog, 250.000 de bănuți buni, skill boosturi, XP și 100 de puncte icons. A, și apropo de punctele icons, v-am spus la videoclipul despre Nesta că nu sunt sigur că vom putea ține acele puncte după ce se resetează jucătorii, dar aparent punctele și tokenii vor rămâne chiar după ce vor apărea alți jucători. Și acum haideți să vorbim despre evenimentul de 1 aprilie, care arată foarte delicios, Picnic Party, așadar un mic picnic virtual pentru următoarea săptămână. După cum vă spuneam, un eveniment plin de jucători cu nume amuzante și pentru cât trebuie să jucăm niște premii foarte bune. Așadar, avem două capitole mari și late, primul Munchie Mystery, unde ne așteaptă în fiecare zi un pack misterios. Sunt curios dacă am primit cu toții același lucru sau sunt premii diferite, dar vom afla cât de curând. Lăsați comentariile voastre și spuneți-mi ce v-a picat. Haideți să vedem ce primesc și eu în acest pack absolut delicios și evident mâncare, un curcan, un trofeu curcan. Ăsta este trofeul din sezonul 2 sau 3? Am un video pe canal cu camera mea de trofee, puteți să vă uitați la el. Cred că ăsta este unul dintre acele trofee, dacă mai țin eu minte bine. Deci foarte, foarte tare. Sunt curios dacă ați primit alt trofeu sau tot ăsta. Trecem mai departe și primim logo-ul delicios. Picnic Party arată foarte bine. Și skill boosturi, 200 de skill boosturi. Shooting? Wow! Doar de un singur fel. Și puncte foodie, 100 de puncte foodie. Dar 200 de skill boosturi de un singur fel. Wow! Sper totuși ca mâine să-mi pice și niște skill boosturi de care am nevoie. Și a apărut trofeul aici. Sunt curios dacă ne vor da mai multe trofee și vor apărea toate aici. Evident că nu vom putea face nimic cu ele, doar că sunt amuzante. Dar în afară de acest pack zilnic, dacă dăm puțin mai jos, avem câteva skill game-uri și meciuri de jucat. Skill game-uri și meciuri unde trebuie să jucăm folosind energia foodie. Văd că avem 20 de energii, ceea ce e foarte bine. Și foarte mișto e că încă nu știm câte noduri vor fi, nu știm în ce direcție o ia. Dar începem cu primul nod, unde avem 100 de skill boosturi. Din fericire nu sunt toate de același fel. Wow, cum mi-a dat 200 de skill boosturi de același fel. Oricum, mai departe avem 100 de puncte foodie, foarte importante la următorul capitol, de unde vom lua jucătorii, apoi bănuți, 100.000, foarte bine primiți, și ajungem și la primul meci, unde avem 3 jucători de aur. Dacă vă pică unul de 78-79, s-ar putea să vă scoateți, pentru că sunt destul de scumpi pe market, dar haideți să vedem peste ce jucători am dat eu. 3 jucători de aur aici și 72, din păcate, doar 72, încă un 72, Thomas, ca să fie bine, și un 75, Shone. Evident că ăsta va fi cel mai scump dintre toți, cred că va costa vreo 30-40.000. Și da, băieți, văd că mai apar noduri în continuare, urmează puncte foodie, foarte bune și astea, apoi skill boosturi și cine știe unde se va opri linia aceasta, pentru că habar nu avem încotro merge. De asta mi-e destul de greu să vă spun cam câte puncte foodie putem face de aici, dar nu vă faceți griji, am o bănuială cam ce ne va lăsa EA să facem. Și avem două grupuri de jucători, primii 3 aici și următorii 3. Acum, primii 3 jucători sunt jucători care se schimbă în fiecare zi, în fiecare zi vor fi alții aici. Deci dacă dăm 600 de puncte, vom avea șansa la unul dintre cei 3 jucători din acea zi. Acum, din câte am înțeles eu, dacă vă pică un jucător, nu veți mai putea să-l luați încă o dată, deci practic odată ce luați un jucător de aici va dispărea, dar cel mai probabil voi merge pe al doilea grup de jucători. Aici avem 3 jucători care vor fi de la începutul până la sfârșitul evenimentului, ăștia nu se schimbă, ăștia vor rămâne aici și bănuiesc că se vor putea face 2000 de puncte minim, deci cred că un 96 avem cu toții garantat. Așa că dacă erați cu ochii pe unul dintre băieții aceștia, cred că aveți noroc. Haideți să intrăm la primul, un jucător la care mi se face tot timpul foame când îl văd, Lasagna. Și
chiar dacă are un nume amuzant, are niște atribute foarte, foarte bune. Stă bine la viteză, stă bine la puterea șutului, decent la șutul de la distanță și bun și la dribbling. Are și cel mai bun skill boost pentru atacanți. Apropo de dribbling, haideți să vedem ce are. Oh, heel to heel, din păcate. Trebuia să aibă o problemă cartea aceasta, pentru că dacă avea flip-flop, chiar era perfectă, probabil. Dar totuși, chiar și cu heel to heel, rămâne o carte foarte bună dacă aveți nevoie de un atacant din serie A sau italian. Trecem la următoarea carte, la Nachos, și din nou o carte care arată foarte bine cu holding, cam cel mai bun skill boost pentru apărare, 107 la viteză, wow! Și în rest marking bun, văd că are mult la cap și mult la jumping, deci s-ar putea să fie o carte bună la dat cu capul. Să vedem ce înălțime are, doar 1,80 m din păcate, deci nu știu, dar totuși dacă aveți nevoie de un fundaș din La Liga, cred că este o alegere foarte, foarte bună. Și mai avem o carte aici, Vlasic, care habar nu am ce înseamnă, dacă știe cineva să-mi spună în comentarii de ce este numele ăsta amuzant. Și asta este probabil o carte pe care nimeni nu o vrea, este croat și este de la o echipă din Rusia, deci adio chemistry, dar vestea bună este că probabil vom putea face măcar unul dintre cei 3 jucători. Și astăzi sunt ăștia 3 jucători aici, dar dacă vreți să vedeți și pe restul care trebuie să apară, îi găsiți la primul capitol la How to Play. Deci, în afară de jucătorii de 96, bănuiesc că restul se vor roti acolo la acea ofertă de 600 de puncte. Și ăsta este evenimentul de 1 aprilie, mulțumesc pentru vizionare. Dacă nu ați văzut videoclipul meu de 1 aprilie, îl aveți acum pe ecran, dați pe el și uitați-vă. Până data viitoare, numai bine, prieteni, pa, pa!